Care ar fi diferențele principale între Santillana și Valmaior? Bună ziua, pescari și pescărițe, fără fițe. Astăzi am venit în Valmaior. Am fost odată acum vreo 18 ani. Suntem în zona la Pizarra, Pisareria, o algo así. Pisarera. Pisarera, da, la Pisarera. Stăm de vreo 2 ore, deocamdată nimic. Sunt grupuri de pescari și în stânga și în dreapta, însă nicio activitate. Să vedem ce se întâmplă. La intrare ne-am întâlnit și cu guarda, care venea în control pe aici. L-am întrebat dacă am scos bine permisul, că l-am scos online. Deci în afară de licență ne-am scos permisul online. Costă 4,35 €. Deci ok, putem să pescuim. Asta uite acolo, pentru că sare și aici din când în când. În Manzanare sare mai mult pește. E lacul unde cel mai mult pește am văzut că sare. Nu știu dacă din cauza că e mai mult pește sau aici sare, dar unul aici, unul acolo. Îl amânăm de astă vară să venim aici. De astă vară tot zicem, că într-o zi venim pe Valmaior. Încercăm să-l mituim. Îi dăm un sac de boabe. Dăm în bobi sau nu dăm în bobi? În boabe de porumb dăm. L-am și descântat. L-am și descântat, fraților. Îți trage. Ai, ce m-am speriat. Zic, madre mia, acum când ești în apă, trebuia să-l trag eu. De ce îmi dai sperieturile astea, Carinina? Să te încălzești, că poate ți-e frig. Nu te-ai luat cu călduri? Da, da. Ai văzut ce bine e? Gratis căldură, fără să bag lemne în foc, te-am încălzit. A tras Michael. M-a pus să trag de ele, m-a zăpăcit. Cum să-mi faci, mă, așa ceva mie? Să-mi ridici tu mie tensiune? Băi, facem noi dacă nu face ăsta. Mi-e ridicat tensiunea, băiete. Am pastile de tensiune la mine, vrei una? Avioanele astea chiar sunt enervante deja. Deci nu se opresc, de când am venit zboară avioane într-una. Nu face, mă! Mă duc după el. S-a făcut ora 4. N-am văzut să se miște ceva pe la noi pe aici. Doar vecinii de lângă noi au prins un crap. În rest, apa e foarte liniștită. Superbă apa. E atât de frumoasă, e ca oglinda. Dar noi am început să ne enervăm. Apa s-a liniștit și noi am început să facem valuri. Mai stăm o oră că se întunecă după aia. Dacă tot ne-a prins 4, stăm până la 5. Poate avem noroc și în ora asta trage ceva, nu? Da, să nu tragă să moară, ca până acum. Deci, care ar fi diferențele principale între Santillana și Valmaior?
Prima diferență e că acolo costă 4 euro, în Santillana 4 euro, aici costă 4,35 euro. Dar acolo, miercuri, deci acum 3 zile am fost pe Santillana și la ora asta aveam deja 2 pești și 2 pe care i-am scăpat. Bine că zi cu zi nu? Da. Poate mergeam acolo și ni se întâmpla același lucru ce ni se întâmplă aici, dar știi cum e, peștele trage de 2 ori, înainte să vii și după ce ai plecat. Deci prima diferență ar fi aia cu prețul, nu? A doua diferență care e? Nu mișcă nimic, nici țac, nici pac. Că acolo poate aveam un pește 2 și aici la ora asta nu avem nimic. Nimic? Nu se mișcă nimic, nu că nu am prins, nu se mișcă. Altă diferență ar mai fi că acolo mergem mult mai mult pe jos. Aici e mai aproape de mașină. 600-700 de metri, că am venit noi aici. Dacă veneam un pic mai devreme, găseam loc și mai aproape de intrare. Vii cu mașina până la aproape de lac, în Valmaior. O altă diferență pe care am văzut-o eu de dimineață e că Santillana e mai liniștit. Pe aici trec multe avioane. Toată dimineața au trecut avioane și elicoptere, nu știu unde se duceau. Avionete, nu avioane de alea de pasageri care circulă pe sus. Nu de alea vorbesc. Dar avionete de-astea care zboară pe jos și te fac foarte mult zgomot. Altă diferență pe care am observat-o e că în Santillana sunt mai multe păsări, aici sunt mai puține. Acolo e varietate mai mare de păsări. Aici sunt pescăruși și câteva rațe. Și mai mult crapi, sar. Aici am văzut câteva sărituri numai. Deci că-s plecați militari, nu câteva sărituri. Acolo sar non-stop. Aici puțin. Poate că depinde de zi, poate și aici sar în alte zile. Poate am prins noi o zi. Probabil. Dar de moment e o diferență și asta, la ce vedem noi. Și ar mai fi diferența că acolo ce prindem noi e la 2 kg, nu? 2 kg și? Peste 2 kg. Și ăsta care nu l-am văzut aici e mult mai mare, dar nu l-am văzut. De asta am și venit să încercăm. Am zis că să prindem unul mare, să facem și noi un video cu pești mari, că așa suntem noi, oamenii, vrem mare, mare. Uite, a mai sărit unul acolo. Mai sare câte unul, dar puțin. Și nu ne-a ciopilit nimic. Nimic, nicio trăsătură. Mă rog, în momentul în care publicăm video ăsta, suntem deja 200 de pescari și pescărițe fără fițe pe canalul ăsta. Sperăm să putem să închegăm o comunitate cu timpul. Noi să prindem pește. Și voi să prindeți pește dacă mergeți la pește. Nu știu dacă mergeți sau nu mergeți. Ar trebui să-mi lăsați un comentariu, să-mi spuneți când ați fost și unde ați fost ultima oară la pescuit. Voi știți pe unde pescuim noi, vrem să știm și noi unde pescuiți voi. Dacă vreți să ne spuneți, bineînțeles. Lăsați-ne un comentariu. Și cea mai importantă diferență între Santillana și Valmaior e că pe Valmaior tot ce prins trebuie să dai înapoi și pe Santillana nu, doar carasul. Acolo îi dăm drumul că vrem. Aici suntem obligați, ne-a zis și paznicul când am intrat. Știți că trebuie să le dați drumul. Ne-a văzut că suntem români, probabil. Dar aici, când intrăm, am filmat intrarea, scrie acolo. Deci clar, trebuie de dat drumul tot. Doar că noi n-am prins nimic la ce să dăm drumul. Dat drumul de înainte. Ups, bun, s-a făcut seară și nimic. Jale și tristețe mare. Pescarii care erau acolo au plecat de la prânz și astea două grupuri care sunt în partea asta au prins un singur pește și sunt vreo 10, 15 persoane. Un pește. Nu ne vine să credem că n-a tras pe tot lacul, nu că n-a tras acei. Că avem noi locul rău, că... Așa că astăzi ne-am adus aminte de ce n-am mai venit noi pe Valmaior. Când am fost ultima oară cu câțiva ani, înainte de 2015, nu mi-au aminte exact în ce an, dar înainte de 2015 am fost aici. Și am prins exact ce am prins astăzi și atunci. Și nu odată am fost atunci, am fost de mai multe ori, nu-i așa? Am venit de mai multe ori și niciodată n-am prins pește aici. Dar am zis că s-a mai schimbat treaba, dar la fel ca în Entrepenias. Dar măcar acolo aveam scuza că pescuiesc ăia de noapte. Că îi învăța peștele așa. Dar aici nici scuza asta, că aici nu se pescuiește noapte.
Deci nu știm care ar fi. Poate dacă vii totuși săptămână de săptămână, multă vreme, îi prinzi șpilul, nu? Da? De moment noi nu i-am prins șpilul la lacul ăsta, de câte ori am venit n-am prins. Așa că luăm iar o pauză acum, lungă. Eu nu mă gândesc decât ce mișto era dacă mergeam la Manzanares, unde mergem de obicei. Nu fi așteptat știuca acolo. Numai la asta mă gândesc. Ce video făceam eu, ce știu că prindeam, nu știm dacă prindeam sau nu, poate că nu prindeam, dar dacă totuși ne duceam și prindeam. Și am venit aici și am pierdut ziua. A început să se facă frig dintr-o dată, că așa e acum în noiembrie. La prânz pare că ar fi cald, dar cum se lasă soarele, îngheți ca în deșert. Coboară temperatura vertiginos. Nici măcar nu se ia crapul de aici, dar de-aia cred că nu se ia, pentru că n-ai ce să iei. Dincolo a venit paznicul în video anterior. O să vi-l las aici sus. În video anterior să vedeți că a venit paznicul și ne-a întrebat, îl luați? Și mi-am zis, nu îl luăm. Dar nu era nicio problemă și dacă îl luam. El a crezut că îl luăm pentru că suntem români și știe că românii în general ia pește. Ei erau bucuroși că îi mai scăpam de niște crapi, dar noi n-am vrut să-l luăm.